Maică îndurătoare și împărăteasa inimii mele, nu pot lăsa să treacă nici această zi fără să îți trimit rugăciune, căci rugăciunea îmi umple sufletul de lumină, mă ține pe cărarea cea neamăgitoare și mi dă putere de a depăși orice încercare. Maică, vrăjmașii mei, cei plini de mândrie, tremură la gândul că vor da socoteală pentru josnicia lor, iar credința mea în tine, Fecioară Stăpână, nu tremură în nicio clipă. Tu aduci la smerenie pe cei ce calcă legea lui Dumnezeu. Tu întorci din drumul pierzării pe cei ce se depărtează de dânsul. Și tot tu luminezi mințile acelora ce iau în deșert numele Său. Ține-mă, Maică, de partea celor cu credință și dă-mi judecată dreaptă de a gândi, a cuvânta și a înfăptui numai acelea ce sunt întru voia Ta și înspre desăvârșirea lucrării Domnului. Arată-mi iubirea Ta și dă-mi să cunosc minunile Tale. În numele Celui întrupat și fără de păcat, Fiu de Dumnezeu, dă-mi, Maică, putere și binecuvântează-mă cu minunile Tale. Amin. Maică Sfântă, luminează-mi cugetul ca să pot să înțeleg și să primesc cu liniște toate acele lucruri ce nu stau în puterea mea. Dă-mi tărie sufletească de a putea schimba acele lucruri ce stau în puterea mea. Și dă-mi bună cunoaștere și dreaptă judecată pentru ca să pot face diferența între ele. Nu lăsa ca întinăciunea și tristețea să mâhnească inima mea. Nu lăsa ca neputința cea izvorâtă din deznădejde să mă țină în loc sau să mă împiedice să-mi împlinesc dorințele. Și nu lăsa, Măicuță, ca oamenii vicleni să-mi fure bucuria, cea pe care a sădit-o în mine credința cea curată. Ci dăruiește-mi Tu zâmbet neprefăcut și fericire nemăsurată pentru toate rugăciunile pe care ți le trimit și pentru toate dățile când numele ți-l cinstesc. Amin.